Salutare tuturor! Astăzi vă voi arăta cum se schimbă discul de pe dreapta spate al ATV-ului. Vom începe prin a suspenda ATV-ul cu ajutorul cricului, apoi voi îndepărta cele 4 piulițe care țin roata. Am dat jos roata cu totul și haideți să vă arăt acum de ce vreau să schimb discul acesta. Dați-vă care este starea lui. Deci o stare efectiv abuzată. S-a abuzat de ATV-ul acesta în ultimul hăle. Odată ce am dat jos roata, avem acces la etrier. Pentru a-l da jos, trebuie să desfacem aceste două șuruburi. Unul în partea de sus și cel de-al doilea în partea de jos. Un șurub, al doilea. Mai departe, trebuie să îndepărtăm siguranța de la piulița planetarei, iar pentru a ajuta la desfacerea piuliței, o să dau cu WD-40 și o să las câteva minute să acționeze. Folosind un imbus, am blocat roata să nu se învârtă, iar apoi cu cheia tubulară de 30 mm și o pâlghie de 1 metru o să încerc să desfac piulița, dar fără succes și am rupt și un imbus. Am încercat să-i dăm la piulița aceasta cu ulei penetrant, n-am rezolvat absolut nimic. Am încercat să-i dăm cu cald, n-am rezolvat absolut nimic. Am încercat să-i punem cheia, efectiv, pe el, pe piuliță și să-i dau direct cu ciocanul pe ea, prin șoc. N-a rezolvat absolut nimic, n-a clintit din loc nimic. Încercam o metodă nouă. Am luat o bucată mare de tablă de 5 mm și am dat 4 găuri pentru prezoanele roții. Strâng piulițele originale cu mâna, după care cobor ATV-ul puțin mai jos, ca tabla să aibă un sprijin cât mai bun. Iar acum, din nou, folosind cheia tubulară de 30 și pârghia de 1 metru... În sfârșit. Deci, o invenție românească. Ca să nu stric filetul de pe planetară, am bătut cu un lemn până am reușit să scot fuzeta. Pentru a da jos discul cu tot cu fuzetă, nu e nevoie să fie desfăcute șuruburile de la brațe de aici. Dacă tot mă ocup de el și ajung în faza aceasta, vreau să și curăț cum trebuie, să nu las toată munca de mântuială dacă sunt la nivelul acesta. Pe post de ulei de gripant am folosit o combinație de 50% ulei de transmisie ATF și 50% acetonă. Șuruburile de la discul de frână ajung în partea asta alta fuzetei, comunică gaura prin partea aceasta. Așa că, până mâine, punem soluția aceasta și îți lăsăm să acționeze. Au trecut mai bine de 12 ore, o să încercăm și cu puțin cald. Și acum, momentul adevărului, a mers. A mers incredibil de ușor. Data trecută, când a trebuit să schimb discul de frână la celălalt ATV, am ajuns să scot aceste șuruburi doar cu dalta și ciocanul. Acum, pornind din degete, voi face puține curățenii aici. Să trecem la partea următoare, montarea noului disc de frână. Discul nou care îl folosim este original Arctic Cat, după cum se vede și aici, și are codul 1436-164. Șuruburile și instrucțiunile de instalare. Atenție, vin cu Loctite roșu pe ele deja. Și discul nou. Instrucțiunile care vine kitul. Atât, o singură pagină, pe versul nu este nimic. Fiecare șurub. Întâi îl strângem cu mâna, apoi cu cheia. Mai departe, vom folosi cheia dinamometrică și vom strânge fiecare șurub într-o formă de X la o forță de 20 de Nm. Și aceasta a fost toată procedura de schimbare a discului de frână pe spate la acest ATV. Hai să montăm totul înapoi. Când montăm totul înapoi, e ok să punem, și chiar este indicat să punem puțină vaselină pe partea aceasta a axului. Probabil unul dintre voi nu veți fi de acord cu mine. Voi pune puțină vaselină inclusiv pe filetul acesta. Poate o să-mi iau mult hate din cauza asta, poate mulți nu sunt de acord cu mine, dar fac asta de ani de zile și niciodată nu am pățit absolut nimic și nu a fost niciun pericol lucrul acesta.
Partea următoare este să strângem piulița aceasta la 270 Nm. Mai trebuie să verificăm dacă și gaura corespunde și putem face montarea siguranței cum trebuie. Odată ce am umblat aici, nu fiți zgârciți și cumpărați și o siguranță nouă. Totuși, am pus și vaselină și trebuie să ne asigurăm că piulița aceasta stă strânsă și nu se desface din locul acesta. Folosind cheia dinamometrică, strângem aceste șuruburi, și cel de sus și cel de jos, la 27 Nm. Punem înapoi piulițele. E foarte important ca la început să le strângem cu mâna, atâta cât se poate. După aceea, folosind cheia dinamometrică, le strângem la 54 Nm. Le strângem în direcția opusă, nu le strângem pe rând unul lângă celălalt. Acesta a fost tot procesul despre cum să schimbăm discul de frână la un ATV. Mulțumesc mult de vizionare, nu uita să te abonezi și ne vedem în episodul următor.